Bună dimineața! Ce faceți? Eu mi-am făcut bagajele de aseară și acum mă pregătesc să merg până la birou. Rezolv treaba, iar la 12 avem plecarea spre aeroport, pentru că astăzi plecăm la Istanbul! Yay! De-abia aștept. Iar excursie cu popeștii, iar distracție, plimbare. Exact ce trebuie să mă relaxez după o perioadă mai încărcată. Dejun este gata. Nu cred că se vede cafeaua. Acum o pun în... Putem să ne începem ziua. Sper că v-a plăcut cum arată cafeaua. Mi-am luat un espresso acum de Black Friday la recomandările lui Ruxi. Chiar e mișto, face cafea exact ca la restaurant. Mai beau și eu câte o cafea de poftă, pentru că ați văzut și voi, arată foarte, foarte mișto și e foarte bună la gust. Ei, în sfârșit mi-a venit o comandă, este o baterie portabilă pentru ceas, ca să îl încarc oriunde, adică să am și baterie de telefon și baterie pentru ceasul pe care îl port. Mi se întâmplă să merg în weekenduri la Constanța și să rămân fără baterie, așa că bateria asta vine la fix, o arunc în ghiozdan, o pun pe birou și îl încarc imediat. Deschide puțin poarta. Copii, this is it. Plecăm. Nu e cheia la mine, sună la interfon. Yay! Congelată. Ai făcut surf. Ce faceți? N-ai bagaj? Nu, de ce bagajul? Bine, la Fabi. Nu-i așa? Da. Care era la mic? La mic. Hello, oficial, acum am terminat biroul, treaba. Pot să plec liniștit în vacanță. Ne vedem în avion. Bye!
Da, e gras în cer. Deci nu am dormit. Aș fi filmat mai mult afară, dar e o ceață. Din fericire sunt, sau păreau 4-5 grade afară, deci ca la noi e bine. Ia uite, ia mai faceți. Gata, am ajuns la hotel, am făcut check-in-ul, acum ne-am băgat bagajele și hainele în dulapuri. Haideți să vă arăt un pic camera. Este foarte, foarte modestă, dar foarte plăcută, confortabilă, exact ce avem nevoie. Baia îmi place, așa mi-aș fi făcut eu baia la garsoniera. Nu am găsit toate materialele, am găsit câte ceva. Arată relativ la fel și la noi. Deja m-am instalat centrul de comandă și de lucru. Ne-am așezat și noi la o terasă, am comandat ceva de mâncare și o berică. Era un pic cam obosit, dar merge, merge. Am comandat o friptură cu orez, exact ce mi-a recomandat antrenorul. Da, suntem pe dietă și în vacanță și în concediu, pentru că vreau să mențin aceeași greutate, că altfel cred că mi-au bătaie de la antrenor. Luni când mă ajung cu 10 kg în plus, sigur, sigur. Gata, am ajuns în camera de hotel, sper că v-a plăcut vlogul de astăzi. Eu sunt Fabi, voi ați fost super, like and subscribe, ne vedem mâine, bye!